fac și eu cu Dezirica? Hai că tu ești mai inversat în relațiile astea cu gagicele. Corect. Că de-aia mi-a plecat mie iubițica cu babalăcii prin străinătățuri. O, bă, pupăză, macar o idee, ceva, un sfat. N-am chef, bă, Chiorete, n-am chef. Folosește-ți paranormalul că toți l-ai încălzit cu șef. Ba eu mă ocup, că sunt sergent cu vechime. Ba eu mă ocup și dacă ești sergent cu vechime, ești la pensie. Șeful ăsta nu prea mai stă pe unitate. Ce treabă mare cu activitățile astea de recreație? Și ce dacă n-am nicio treabă? Sunt și eu sergent și am un cuvânt de spus. Te ofteci? Șeful ăsta-i tâmpit. Știți cât a băgat intrarea la piscină? Mm-hmm. Asta e problema. Zi mai bine că nu știi să înnoți și ți-e frică că o să te duci ca toporul la fund. Și tu ia zi, de ce nu vrei, Pauli? Că ți-e frică că-ți bagă ăștia degetele în și... Ce dai, mă? Și dă cu tine pe pistă. Băi, dacă nu vă hotărâți, o să le comunic celor de la centru că vreți să vă relaxați făcând instrucție. Șefu, permite să întocmesc eu dosarul. Mm-hmm, dar eu ce am? Gura! Gata, m-am săturat! Ați servit masa, șef, la ora asta? Din Oceanul Pacific a ieșit un pește mic și pe coada lui scria: ieși afară, dumneata! Ce? Eu-l bag în masa de pește, șeful, mai terminăm cu favoritismele astea, că hotărăște peștele ce face turcul, da? Milane, el l-am scos din competiție, te ocupi tu de problemă să faci dosarul! Hai, așa că peștișorul știa el ce spune, ce spunea, că mi-e place peștele. Până mâine vreau să-mi prezinți lista cu activități și bugetul aferent. Înscris, da? Fii atent, nu te arunci la sume astronomice să-mi zică ea de la centru că ne bate în joc de aici, că te crăp. Ai înțeles? Am înțeles, șeful. Cel aferent. Liber. Liber. Să scriu bugetul liber. Hai, Gogoș. Din Oceanul Pacific, aici tu pește mic. Și pe coada lui scria, ia mai dă-te-n basca mea. Vezi licoarea asta, bă, pupăză? Bă, dacă bei din asta două picături, dor ca lemnul. Dacă bei patru, dor ca o pădure. Bun. Și dacă o să fii somnambul, de unde știi ce ai făcut la Dezire? Păi, asta e simplu. Eu dacă în dimineață mă întrezesc cu urmă de palmă pe față, e clar. Dezire m-a respins. Popăză, oricum eu vreau să-ți mulțumesc pentru sfatul care mi l-ai dat, bă, cu paranormalul. Că prietenul a nevoie să cunoaște, bă, pupăză. Bă, pupăză, pupăză. Așa, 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 așa. Continuați, continuați, că vă faze din astea în fiecare zi la filmare. Chiar mă și întrebam. Fraieri sunteți, mă. Cât vă mai rugați, bă, de-alea două să vă iertem? Consolați-vă între voi, mă, că e voie. E european. Bă, deci rămâne bowling și cinema, da? Că mâine fac dosarul. Eu. Fac dosarul eu. Clar? Dacă îți convine, taie-te pe burtă, bă. Au că să rup de somn. Ai, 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 canta in oliores, porque canta no ce face, mă, mai tâmpit ăla că-l găsești de dragii? Cântă să trăiți, cântă! Arde la focul acum noaptea când crapă creierii de somn. Canta in oliores, porque cantando se alegran cielito lindo las corazones. Es el lunar que tiene en cielito lindo su primer nido. Ni se la pueda encontrar, cielito lindo, bien merecido. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, las corazones.
Ai, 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 canta in oliore. Cântați gloria țării, azi e sărbătoare. De departe vin brave roi ce au ucis pe dușmani. No, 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 no. Chiorete. La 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 la. Ei, Chiorete. Ah, iubito, ai coborât tu la mine, dragostea mea. Bă, tu ai, da, un sentiment profund pentru tine. Pupăza, luați-vă, frate, că vă nășesc eu. Hai, naibii, Chiorete, că sunt eu pupăză. Oh, scuză-mă, pupăzo. Am greșit, pupăza, scuză-mă. Eu la altcineva vreau să ajung. Iubi, unde ești? În ce cotlon mi te-ai ascuns? Ah, vin spre tine. Țoancă, unde ești? Oh, oh, aici erai, zâna zorilor. Te-am regăsit, pițilina mea. Bă, păi dacă nu ți-e fidel, eu nu vă mai cunun. Oh, iubi, dar ce dodoloață te-ai făcut cât am fost certați. Dar nu-i nimic, că eu te iubesc oricum. Gogomongos, mic. Ce-i cu ăsta ție, mă? Ce cauți, bă, de... Unde e? Unde e? E balamuc, tâmpitule, dar trebuie să fii și tu. Dă-i drumul la culcare, că mine am de făcut dosar, tâmpitule, eu, Gogoașă. Eu am de făcut dosar, pentru că eu sunt sergentul capabil. Ești bine. Eu sunt, je suis, I am. Bagă cornul în pernă, că vă nebunesc pe toți. Marș! Ce s-a întâmplat, pupăză? Ce-am făcut? Îți explic eu mâine dimineață, că acum să mor de somn. Hai, du-te și culcă-te. De ce mă doare fața? Nu. Eu și Bebe acum simțim nevoia de romantism. Ben, tu ai vrut. Cântați gloria țării, azi e sărbătoare, de departe... Ba, taci, că pierd sarcina, ajunge! Eu ți-am zis că n-am voce. A, deci faci intenționat. Bine? Poftim. Ce cu astea? Pentru voce. Bun, omoară lunul, că eu mă mișc mai greu. Dar de ce mă lasă să cânte? Chiorete! Iubito! Au, iar începe. Chiorete, ia zi, bă, ce operă ai cântat adineori? Eu? Am cântat eu? Be-am zis! Oleu, nu înțelegi. Nu înțelegi că beau degeaba, n-am voce. Ai, iure. Dacă te cerți cu mine aia... Ia uite, băie, dimineață. Cu mama dracului fac eu dosarul în halul ăsta de obosimă. Ghinion, mărlane. Mare ghinion. Șase, șef. Hai, alineți! Mărlane, ce-ai făcut? Nu te-ai apucat de dosar? Imediat, șeful, imediat. Dar nu poți vii, dar un pic mai târziu, că n-am închis un ochi toată noaptea. Cântat idiotul ăsta de Chiorete de la... N-am cântat, șeful! Bă, ai cântat, ai cântat, ai cântat! Ai... Poți să vii la mai târziu? Nu, Mărlane! Și dacă nu ești în stare, îl dau să-l facă lui Gogoașă.
Nu, șeful, vă rog eu frumos, lăsați-l să-l facă el, dacă așa potără sorții. Nu, eu. Da, eu-l corect, eu fac. Nu mă vrea pupăză, nu mă vrea! Uite dovada! Mă, tu nu înțelegi că nu ea ți-a făcut-o? Tu nici n-ai ieșit din dormitor azi noapte. Da? Și atunci de unde am urmele astea? De la mărlanul deșteptule, că ai vrut să-l pup după serenadă. Ca și pe mine, de altfel. Am vrut să-l pup? Mă rog, erai somnambul și l-ai confundat cu Desire. Am pronunțat eu Desiret? Da, mă, da. De trei ori. Ah, popăză! Continuați, și eu vă susțin. Să vedem, mârlane, cine rămâne mai sergent decât cine. Ce faci? Mă pregătesc pentru deseară ca să mă duc la Desiret să-i fac o serenadă. Ca așa mă împac eu cu ea, trebuie să-i fac o serenadă. Asta e soluția. De unde știi? Așa mi-a zis paranormalul. N-ai zis tu să urmezi ce-mi zice paranormalul? Chiar tu mi-ai confirmat treaba asta. Ai, ia fii atent, asta iar ia două cântam eu. Fii atent aici. La la la! La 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 la! La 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 la! La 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 la! La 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 la! La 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 la! La gata, gata! Gata, bă, nebunule, că s-o zim amândoi! Ce-i, mă? Ce faci, mă? Păi ce fac? Cum ce faci? Cânti horror! De ce nu cânti cum ai cântat azi noapte? Păi și azi noapte am cântat la fel. Păi tu ce crezi? Eu am două gâturi. Nu cântam așa. Ai cântat foarte tare, frate. Ia mai bagă-mă o dată. Mai bag. La la! La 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 la! Trei, șef. Gata, mârlane? Gata, e cam la... Tocmai... Păi, bravo, mă! Nu credeam că-l termin. Cât ai ieșit bugetul? Cam la bugetul. La... E... Doar 60 de milioane pe an? Foarte bun! Felicitări! Hai că-l trimit chiar acum. Van Damme! Vrei să zică fata că faci mișto de ea? Ia asta de dormit, culcă-te și când încep să cânți, eu te înregistrez. Să vezi atunci diferența, băiatul. Ia. Hai că nu doar, hai. Să trăiți? Noi l-am făcut. Exact, ați văzut ce buget mic i-am scos? Nu, să trăiți. Ce? Nu am scris noi așa ceva, domn general. Vă aștept să trăiți. Mâine! Ordonat, șeful, v-ați chemat?
Mărlane, ce activități recreative ai trecut în dosarul ăla, imbecilule? Alea pe care le-am stabilit șeful. Ce dracu tot buteșmonii ăsta? Am stabilit noi cumva masaj erotic, vizionare de filme porno, striptease la nevestele șefilor acasă? Eu n-am scris așa ceva, șeful. Nu? De-aia vine domn general personal cu dosarul aici acum. I-a plăcut? Bine că o să mor de la atâtea ouă. Bine, mamă, râtule, du-te la geam și cântă cum o fi. Hai, să nu zici că n-ai soție îngăduitoare. Hai, curaj! Cântați gloria țării, azi e sărbătoare. Ai văzut, mamă, rătule, că se poate? Și ziceai că e vrăjeală cu ouăle. Cântați gloria țării, azi e sărbătoare. De departe vin bravi eroi. Cântați gloria țării, azi e sărbătoare. De departe vin bravi eroi ce-au ucis pe dușmani. A fost o eroare să trăiți. Era obosit și... Uitați-mă și tu ceva, că te-am omor. Roata! Nu, roata s-a mai inventat. Tocu și pe... Nu. Ce eroare? N-a fost nicio eroare să trăiți. Ba da, să trăiți. Ce faci, mă, idiotule? Da, potoriți-vă la ta șeful cu chestiile. Dați-mi voie să spun adevărul. Să știe și domnul general că e un adevăr la mijloc. Domnule general, am trecut intenționat în dosar acele aberații, da, ca să vă fac să veniți până aici. Glumești-mi! Ești mort. Cum ești șeful, că știu ce? V-am chemat ca să... Să... Sau... Ha! Să auziți această voce de aur pe care auziți acum. Chiar vroiam să vă întreb, cine e? E caporalul Chiorete, colegul nostru, care este un fel de Pavarotti nedescoperit. El și-a dat și numitate și e păcat ca o asemenea nestemată, o voce de aur să piarză aceea. Pot să-l cunosc? Sigur, mă duc eu să-l anunț. Da. Nu acu șeful lui momentul. Lăsați, conduceți-l pe domnul general. Rămâneți cu noi. Revenim imediat. Ce doarme? Scoală-mă imediat că trebuie să-i cânte lui domnul general. Șeful, dar el numai în somn poate să cânte bine. Dar dacă vreți, un scol. Nu. Ridicați-l și mă duc să-l chem pe șef. Hai. Hei. Alo. Sta fronte a te. Excepțional! Magnific!
Ăsta poate să facă o carieră strălucită în operetă. Dacă sunteți de acord, eu îl recomand. Normal că suntem. Păi da. Auziți? Dar de ce cântă cu ochii? Pentru că e orb, săracul. E ca Bocelli, știți? Băi, s-a și dezvoltat glasul mai mult. E orb. Săracul. Are și nume predestinat. Da. Bravo, Chiorete! Bravo! Manatu sore, iubeore, o sole mio, la fronte a te, o sole mio, la fronte a te, sta fronte.